Era ziua 8. Eram plin de emoții pentru că nu mă gândeam că o să supraviețuiesc atâta. Acum mi-am făcut un gest în care să-mi pun itemele de care n-am nevoie. Acum mă gândeam cum să fac o fermă de săteni. Bineînțeles să-l pun și pe Gigel acolo. Și pe restul prietenilor lui. Mi-a venit așa o idee în cap, dar n-am vrut să fac acum pentru că nu prea aveam materiale. Așa că mi-am aranjat chestiile prin inventar și m-am apucat de treabă. Am început să fac aici un contur la cum vreau eu să fie mina mea. Bineînțeles că n-a fost chiar așa de ușor, dar na. Săpam și iarăși săpam și am săpat până ce am înnebunit. Acum m-am gândit să mă culc. Ziua nouă. Acum m-am gândit ca să mă duc la minat. Nu prea găsisem nicio mină, așa că m-am dus și în altă parte. Aici era să mă moare niște scheleți. Curgeau apele pe mine efectiv. Mă plimbam și iarăși mă plimbam și am găsit o mină. Care nu era foarte mare, dar am găsit prima mea bucată de iron. Așa că, da. Am luat tot ironul. Și după am luat niște cobblestone. Ca să-mi fac un furnal și să prăjesc ironul. Am luat căul. Foarte mult căul. Am stat o grămadă de timp pentru că am văzut că cu trânăcopul de piatră se sparge foarte greu cărbunele. După ce am luat-o căulul, m-am dus. Mi-am luat niște iron. Mi-am făcut un trânăcop de fier. Am încercat să-mi aranjez itemele în inventar, dar le-am pus în crafting table din greșeală. Am făcut niște bețe pentru torțe. Am făcut torțe și am încercat să explorez ceva pe aici, dar nu a fost nimica. M-am bătut și cu un creeper, omul verde, creatura aceasta ciudată, verde, dar am reușit să o înving. Am mai găsit niște iron aici. Dar înainte să iau iron, m-am bătut cu o tarantulă. Era efectiv cât mine de mare. Am luat și de aici iron. Și am luat și de aici iron. După ce am luat ironul, am ieșit afară, pentru că n-am mai avut ce să fac, pentru că era foarte mică mina. După ce am ieșit afară, am găsit o mină aici. Aici am luat iarăși iron. Foarte mult iron și coal.
Am luat tocaul de aici. Am luat iron și de aici. Ziua 10 m-a prins tot la minat. Luam iron de nebun. M-am plictisit la cât iron am luat. Mă plimbam și nu găseam nimic. La un moment dat am vrut să-mi fac o gaură în care să minez și să găsesc diamante. Mi-am pus ironul la prăjit și am început. Aici am început să sap în jos. Deja mă lua capul la cât m-am dat cu capul de pereți. Deci mă dorea, băiatule, mă dorea efectiv capul, mă dorea și creierii. Nu era de glumă. Tot minam, dar nu mi-am ajuns niciodată la stratul 10. M-am plictisit deja la cât tot am minat. Am dat și de gravel, care l-am spart. Și tot săpam. Și tot săpam. N-am luat niciun minereu până ce am ajuns jos. Tot am minat. Până ce o să ajung jos. Ziua 11. Aici începeam să-mi fac eu locul în care să sap. Mă dădeam cu capul de pereți până ce am ajuns sus. După ce am ajuns sus, mi-am craftat un pickaxe de iron. Sau chiar 2. După ce am craftat pickaxe-urile, am luat iron din furnal, mi-am făcut armură și m-am dus la treabă. Am spart crafting table-ul și furnace-ul și m-am dus jos. Am ajuns jos și am început să sap. În primul n-am găsit diamante, în al doilea am găsit un emerald, dar n-am găsit diamante. Ziua 12. Ziua 12 minam de nebun. M-am plictisit deja la cât am minat. Începeam să-mi pierd mințile, dar eu încă tot încercam să găsesc diamante. Dar în sfârșit am găsit și eu diamante. Am luat undeva la 6 diamante. Nu a fost foarte greu, dar munca a fost grea. După ce am luat, am continuat să sap. N-am mai săpat mult și am plecat acasă. Când am ajuns acasă, era să mor. Am mai rămas cu 3 inimi. Scheleții și zombii s-au bătut cu mine până ce era să mă moare. Aici era să mă bată și zombiul acesta. În casă erau doar scheleți și zombii, ceea ce nu-mi plăcea. M-am dus să-i bat. N-a fost cea mai bună idee pentru că era să mă omoare. Am mai rămas cu o inimă jumătate.
Am avut noroc că nu a reușit să mă omoare. Așa că mă uitam foarte atent ca să nu vină vreun schelete să-mi dea o săgeată și să mor. Pentru că da, jucăm hardcore. Aici dacă am murit, asta este. Acum, după ce mi-am regenerat viața, m-am dus pe el. Era să mă moare și de data asta. Dar am avut noroc că acum au fost mai puțini. M-am dus să mă culc. Ziua 13. Ziua aceasta a fost una foarte grea, pentru că am avut foarte multă treabă. Nu mă gândeam că o să am atât de multă treabă, mai ales cu zombii și cu păianjenii. Zombii au murit din cauza că au luat foc. Acest schelete mi-a dat bătăi de cap, până ce am reușit să-l omor. Aici am stat de vorbă cu Săteanul, cu Georgica mai bine zis. Povesteam despre viață, dar el m-a ignorat complet. După treaba asta, mi-am pus patul la locul meu și mi-am pus itemele în chesturi. Mi-am pus 2 chesturi și mi-am pus itemele în chest. Foarte mult cobblestone. Aici am pus și diamantele. Vreau să am foarte mare grijă de ele ca să nu cumva să le pierd. Și am plecat. Acum mi-am pus tot ironul la prăjit. N-a fost atât de simplu să-l pun, pentru că e foarte greu. Acum vreau să încep să-mi fac ferma de vaci. După ce am făcut ferma de vaci, a fost treaba foarte simplă. Între timp, mi-am mutat și ferma de sugarcane. Am luat tot sugarcane-ul și l-am pus în alt loc. Sper că la un moment dat să-mi fac ferma automată de sugarcane, pentru că m-am plictisit deja să-l iau cu mâna. Ziua 14. În ziua 14 mi-am mutat ferma de sugarcane. N-a fost foarte greu, dar n-a fost nici foarte simplu. Mi-am făcut și a doua fermă. Am săpat prea mult. Am pus apă și am pus sugarcane. Simplu. După ce mi s-a terminat sugarcane-ul, am mai luat niște apă și am pus la vaci. Aici îmi pregăteam locul pentru fermă. A fost destul de greu să-mi pregătesc locul. Dar, într-un final, am reușit. Da, mie îmi plăcea foarte mult să stau în locul acesta. Nu știau dacă vreodată mai vroiam să plec de aici. Dacă nu știați, eu înainte aveam
o casă foarte frumoasă, lângă mare, și nu v-am spus niciodată povestea mea. Așa că o să vă spun acum. Înainte să ajung aici, eu stăteam la o casă lângă mare. Era foarte frumos. Stăteam cu nevasta mea doar pentru interes, doar din interes. Pentru că aveam un job în care făceam mulți bani și ea stătea toată ziua acasă. Și într-o zi am primit un bilet. Că, domnule, vezi că ai câștigat nu știu ce excursie. La început n-am crezut. Dar după m-a tentat să mă duc la locul, la croaziera 7000. Când am ajuns acolo, a trebuit să dau biletul. Am dat biletul și a doua zi am plecat undeva. După ce am plecat acolo, m-am întors și m-am dus pe navă. După un timp, am adormit. Când m-am trezit, eram în mijlocul mării. Și de atunci a început aventura. După ce am terminat de săpat, am început să fac altele treburi. Am pus 2 floricele care nu mă ajutau cu nimic. După aia, mi-am lăsat niște iteme în cest. După aia m-am culcat. Ziua 15. Ziua 15, mari emoții, palpitații și o grămadă de lucruri. M-am întâlnit cu o oaie roză, foarte rară. I-am dat 2 pumni și după a plecat. După aceea, am stat de vorbă cu Gigel. Glumesc. Am întors. Am plecat până la ferma lor, le-am luat cartofii, morcovii și uitul. După ce le-am luat uitul și morcovii și cartofii, am plecat. Pe drum am speriat de un păianjen. Omule era cât mine. Acum mă plimbam de nebun și de turbat că nu știam ce să mai fac. Ziua 16. Ziua 16 am adus vaci. Ce-mi doream eu de foarte, foarte, foarte mult timp să aduc niște vaci. După ce am adus vaci, am luat o găleată de apă în care am pus apa aici pe hopper. După am băgat vacile, țineam gardul în mână, am luat vacile, m-am chinuit jumătate de oră să le bag, pentru că una pica, una nu vrea să intre, după ce a intrat a doua, n-a vrut să intre n-a vrut să intre prima, sau invers. Am băgat-o pe prima, după a doua, cu greu, foarte greu am băgat-o pe a doua, dar am reușit. După ce am reușit, le-am pus un gard. După ce le-am pus gardul, am luat bucata de pământ și am plecat. Bun. După aia am vrut să mai fac și a doua fermă. N-am mai făcut-o. Am spart podea de la fermă, de mini-fermă automată de vaci. Acolo când se strâng 25 de vaci, o să înceapă să moară câteva pentru că se sufocă. Și dacă o să fie mai multe, o să fie mai ok. O să primim mai multă carne, mai multă piele. Ziua 17. Eram în plimbare. Mă plimbam după vaci ca să iau piele, să fac bookshelf-uri. Știți voi, rafturile alea cu cărți. După ce am omorât câteva vaci,
Am și mâncat, că n-am mai avut mâncare. Am omorât și vaca aceasta. Am mai dat de un sat în care era un fermier. De acolo am luat o găleată cu lavă, mi-am prăjit mâncare. Cu ironul și cu obsidianul găsit acolo a fost mai ușor, pentru că n-a mai trebuit să iau atâta obsidian. Trebuia să iau 4 bucăți de obsidian, așa că da. Tot mă plimbam pentru că n-aveam ce să fac noaptea. În continuare, după vaci. Omoram vacile ca pe găini. M-am plimbat destul. Nu mai știam în ce loc era, în ce parte era casa. Am mai dat de încă un sat. Prima dată am crezut că este satul meu. Dar după aia nu. Aici am făcut primele mele cărți. După, am făcut rafturile cu cărți. Erau puține, dar mai trebuiau încă vreo 13. După aici a venit un năsos cu sabie de iron care era să mă bată. După ce l-am dovedit, am plecat. L-am dovedit puțin cam greu, dar am reușit. Doar sunt șeful, nu? După ce am plecat cu bookshelf-urile acasă, am mai făcut o grămadă de bookshelf-uri pe drum, știți voi, rafturile cu cărți. Și am avut într-un final 16. A explodat omul verde, dar nu m-a interesat. După aceea m-am plimbat toată ziua ca să găsesc lavă. În ziua 18 mi-am făcut un pickaxe de diamond și vreau să fac enchanting table-ul. Tabla de enchant. Sau masă. După aceea mi-am făcut o găleată și am luat lavă. După ce am luat lavă, am spart-o și am făcut primul meu enchanting table. Masa de enchant. În ziua 18 m-am chinuit foarte mult ca să fac enchanting-ul, să pun bookshelf-urile, cărțile cu raftul cu cărți, să le aranjez într-o poziție ca să îmi dea să enchantez unelte de experiență 30. Am făcut enchanting table-ul. Un pas mare pentru mine și greu. După aceea am început să fac locul unde puneam enchanting table-ul. L-am făcut așa prima dată și n-a fost bine. După l-am spart. Dar după ce l-am spart, le-am făcut din nou. După ce le-am făcut din nou, le-am aranjat în altă poziție în care știam că mi-ajung. Am mai făcut câteva. Și după ce le-am făcut și pe astea, am terminat. În ziua 19 mi-am enchantat primul târnăcop. Până la ziua 19 au venit băieții. M-au întrebat de unul Gigel. Am zis că nu știu nimica de el. Dar ei nu m-au crezut, așa că au dat în mine ca nebunii.
Eu am plecat de acolo pentru că era să mor. Ziua 19. După cum v-am spus, în ziua 19 mi-am încentat primul meu târnăcop de diamantă. L-am pus de vreo câteva ori că am crezut că îmi dă Fortune 3. Dar nu. Așa că, da. În ziua 20 am enchantat o grămadă de cărți. Că am crezut că îmi dă și mie un Fortune 3, dar din păcate nu mi-a dat nimic. Așa că m-am supărat foarte tare și n-am mai enchantat nicio carte. Poate dacă vreți în următoarele zile să mai enchantăm. Am mai enchantat încă 4 cărți și nimica interesant. Am mai enchantat, am mai avut încă 2 cărți de enchantat și mi-a dat eficiență 4. Am mai trebuit să fac niște XP. Am venit aici la vaci, m-am dus de la vaci, m-am dus iarăși la vaci, am venit. Cam atât, băieți. Îmi pare rău că n-am mai pus continuarea, acum vă spun. Continuarea era cu fermă de villageri. Îmi pare rău. Asta o să o vedeți în zilele următoare, adică până la ziua 30. Da, cam atât am vrut să vă spun. Ciao.